Nuntă pe bani! Salutare! Backstagers! Diana Ciobote aici. Sunt foarte, foarte încântată să fiu astăzi prezentă la avantpremiera de gală a celui de-al doilea film produs de Mircea Bravo, Nuntă pe bani. Și am venit așa cum se cuvine, îmbrăcată de nuntă, cu florile la purtător, pentru mireasă, pentru bunica, pentru mama mirelui și abia aștept să văd ce au pregătit. Ce le-am mai născocit mintea de data asta, pentru că sunt foarte năstrușnici și știu că au idei foarte, foarte faine, așa că abia aștept să mă las surprinsă de scenariul filmului din această seară și să vedem cine din cast o să fie prezent. Eu vă mărturisesc, sincer, îmi doresc foarte mult să-l întâlnesc pe Bogdan Bobrădulescu, pentru că n-am avut ocazia până acum, așa că poate în seara asta se întâmplă. Și mai am ceva de făcut cu Cucu. Trebuie să fac un interviu pentru că anul trecut mi-au jucat feste la valierele, așa că de data asta cu siguranță va fi totul bine. Vă pup și haideți cu noi la Nuntă pe bani! Mircea, felicitări și casă de piatră, ce să zic? Mulțumesc mult, Doamne, ajută să vină cu plicul lumea. Cu plicul. S-a strâns ceva, nu? Vedem acum, așteptăm, vine renumărarea voturilor de pe diaspora și așa. Exact. Mă rog, ideea e că mergem în țară, vrem să vedem câtă lume o să vină la film, dar primele reacții sunt super, super bune. Și eu pot să spun că este o evoluție mare de la primul film. În primul rând, voi ca actori, și tu mai ales, și faptul că se leagă foarte bine scenariul. De data asta, nu știu, curge efectiv și îmi place și faptul ăsta că povestiți practic tot, îi povestești tot filmul bunică, e foarte... Da, cumva bunica ai văzută ca o instanță morală. Exact. În toată nebunia asta, în lumea în care trăim, în care de multe ori noi o dăm în lambada, bunica zice, tu ești normal la cap. Exact, vorba e, exact. Spune-mi cât a costat nunta asta pe bani. Eu vreau să zic că în momentul în care am depășit 300.000 de euro nu m-am mai uitat, că m-am panicat și mi-e frică să fac un calcul. Acum, după ce am încredere de la feedback-ul pozitiv, poate să mă pun să fac o adunare, să văd cât îmi dă. Un sfat pentru cei care urmează să facă nuntă în viața reală? Mergeți, uitați-vă la film, că vă promit că vă optimizează nunta. Faceți profit dacă mergeți la filmul ăsta. Super! Mulțumesc frumos! Mersi mult! Bogdan, Să rămână. ce bucurie să ne vedem, să ne cunoaștem după în ce am stat sfârșit și în seara ne-am asta. mai povestit pe Insta. Exact. Așa, Ce faci? fac foarte bine, mulțumesc. Am venit la avantpremiera de la București. Aseară am lipsit de la cea de la Cluj, fiind la Madrid cu treabă. Sunt atât de curios cum a ieșit, n-am văzut nimic. N-ai văzut filmul până acum, niciun first cut, nimic. N-am văzut nimic. Okay. Și atunci abia aștept, dincolo de partea de bucurie și de povești și de socializare, abia aștept să-mi iau un popcorn și să intru să-l vedem. Super. Ce rol ai tu în acest film? Sunt nașul, la că e nunta pe bani, dar înainte de a fi nașul, eu pornesc din postura de șef al lui, Mircea. Deci șeful său și vine propunerea și ce se întâmplă și cum propune, trebuie să vedeți. Da, nu, don't spoil it. Merg acum să-l văd. Spune-mi 3 motive pentru care e bine să te căsătorești și 3 pentru care să nu. E bine să te căsătorești pentru că în 2, orice relație bună în 2 e mai puternică decât unul singur. Deci ai pe cine să te bazezi. E bine pentru că singurătatea e foarte dureroasă și că omul potrivit lângă tine, de când e lumea, așa au crescut populațiile și popoarele și... Al treilea e tot un derivat al lor, adică e bine pentru că dacă ți-ți dragi copiii și vrei să faci familie și să crești în contextul potrivit și cu relația potrivită, e cea mai bună. Deci e cea mai bună alegere. Și 3 pentru care nu mă pot gândi. Nu te poți gândi, ok. Nu mă pot gândi. Vă pup! Ioi, bată-te! Am venit, am promis că m-am îmbrăcat de nuntă, tot. Bunica, ce bucurie să vă revăd! A doua oară la București când ne vedem. Da. Ce faci? Și ce bucurie mi-ai făcut când ai venit acasă și mi-ai spus că personal ai venit să vezi pe bunica Lenuța. Păi bunica Lenuța e așa pentru sufletul meu, că eu nu mai am bunici, știți? Și când vă văd de fiecare dată, mi se umple sufletul, mi se inundă cu bucurie și cu bunătate. Și îmi pare bine că te văd aici și ai venit iară să vezi filmul și ai stai mai frumos. E mai frumos, nu? Nu-i cu spovedanie. Nu-i cu spovedanie. Prima că am fost cu spovedanie. Așa e bunica. Bunica, vreau să mă întreb cum erau pe vremea dumneavoastră nunțile? No, păi nu se compară. Nu se compară, nu? Nu se compară. Atunci a fost altfel, atunci se strângeau, atunci era cu chemătoare, nu
băieți de onoare și... Nu, altfel a fost. Ce obiceiuri se mai țin acum? Ce ați mai văzut așa din ce se ține atunci? Nimic nu se mai... Mă întreb cum e acolo în Ardeal, că eu n-am fost la nicio nuntă. Nu se mai... Rar, așa, în sate pierdute, dacă mai fac tradiție. Pe la Bistrița, acolo se mai ține tradiția. Dar la noi la... Mircea e de la Bistrița. El a ținut? Cum a fost la nunta reală? A fost, el a avut și program de dans. De dans. Știu că i l-ați făcut cadou, parcă, nu? Așa e? Foarte frumos. Păi, Georgiana, nu, că e simplu. Și am zis, nu lasă că-ți fac eu o surpriză. Și i-ați făcut foarte frumos. I-am făcut. La nunta dumneavoastră cu domnul Sandu, Dumnezeu să-l ierte, cum a fost? Cum a fost? A fost iarna. Iarna ați făcut? În 14 februarie. De Valentine's Day? Da. Și cum să fie? A fost frig, dar o ții minte că a fost altfel, cu aperitivele, cu supa de găină, cu friptura, cu sarmalele, au fost muzicanți trii, gordonași, contralău și primași și altfel s-o petrecut. Cu jocul, cum îi zice la noi, dar acum cu muzica asta și cu DJ și sus, dreapta, sus, stânga, pe mine mă lasă rece. Da, de Carmen Kindrich v-a plăcut, nu? Cu Taraful Tengla. Am fost la ei, au venit și ei aici. Da, i-am văzut mai devreme. Îi iau și pe ei la întrebări în curând. Și câți invitați ați avut la nuntă, la dumneavoastră? Atunci? Da. Cam 120. Nu a fost mai mulți, că a fost restrâns, că a fost în două căsi. Cum era mai de mult, două căsi mai mari și acolo s-o golită, s-o strântorie. Și acolo la dumneavoastră în curte la Chinteni? Da. A fost. Super. Vă mulțumesc din suflet, bunica. Și eu îți mulțumesc. Să ne vedem cu sănătate și anul viitor. Doamne ajută. Să dea Dumnezeu. Ce să mai? Să fim bine. Doamne ajută. Ce mi-ai făcut, mamă? Dacă mă văd în picioare, înseamnă că m-a plăcut și filmul, și nunta, și atmosfera, și Carmen Kindrich cu Taraful Bravo! Bună seara și mulțumim foarte frumos! Bună seara! A venit nașul să vă zică 2-3 vorbe. Dacă vă grăbiți musai, plecați. Dacă nu mai stați, că merită. Ce faceți? Cum sunteți? Bine! Bine. Vă întreb cu mâna pe suflet, credeți că o să glumesc, dar nu glumesc. Ați văzut filmul? Nu-i retoric, pe bune, l-ați văzut? Da. Și acum vă rog frumos foarte tare să mă întrebați voi pe mine. Ați văzut filmul? Nu! Vorbesc foarte serios. Am jucat în el, l-am filmat, o lună de zile am stat împreună cu echipa asta minunată. Mircea nu ne-a arătat nimic pentru că nu a arăs nimic. A trecut anul de producție, e o muncă absolut titanică. Și în ultimele luni, când se pregăteau vizionări, am zis, vreau să-l văd. Mă așteaptă la premieră, că o să fie fain, o să rupă. Zic, da, curios, așteaptă. Și am așteptat. Aseară, 8 octombrie aveam premieră la Cluj, toată lumea. Și soacră mea s-a dus la film, eu eram la muncă, în Spania. Puteam fi cu o mașină în Germania. Dar e ok, vă dau cuvântul meu. Zbor astăzi la prânz de la Madrid, ajung la 5, cu trafic, cu tot, abia am ajuns seara aici la premieră și fiecare sală a început și a intrat și a început filmul. Și la sala de lângă am reușit să intru pentru prima dată în viața mea să văd filmul. M-am așezat, după exact 10 minute m-au chemat, Bob, hai că trebuie să te duci, că trebuie să mergem pe la săl, că se încheie. Zic și eu filmul, las că o să-l vezi la finalul lunii, că până atunci ține de mine. Aveți cuvântul meu de onoare, că eu nu știu de ce aplaudat. A fost fain? Da. Nu, serios, a fost fain? Da. Am jucat bine, mersi frumos. Pe cuvântul meu că nu mai țin minte nici ce am făcut, nici ce n-am făcut. Dar dacă sunt atâta de fain și dacă înseamnă că am făcut
film, îi las pe oameni în sală, prietenii noștri pleacă de la film, sunt foarte stresat. Vă recomand, dacă vă plac sporturile extreme, cu bungee jumping așa, recomandarea mea, faceți un film și proiectați Vreau să vă spun că filmul se mută pe bani în film românesc, nu numai pentru că se vorbește limba română și pentru că e filmat în România, dar pentru că este un subiect românesc. Eu iubesc foarte mult România, mi se pare o țară fascinantă și oamenii sunt extrem de interesanți cu toate defectele noastre, că și eu sunt puțin cocalar, sunt puțin invidios, că sunt puțin zgârcit, cum am văzut și în film, dar situațiile în care ajungem noi ca români cu personalitatea asta sunt scenarii de film. Adică bucata asta de realitate notă pe bani există în România și noi avem acces la ea ca să vă prezentăm vouă. Deci eu la a doua nu te mai. Vin la botez, te pup și eu. Bun. Și vreau să spun că în calitate de om care vreau să fac filme în viața asta, România e țara ideală în care să stau și să fiu inspirat. Da, corect. Vreau să dau microfonul și celorlalți. Mulțumim foarte mult. Vreau în primul rând să mulțumesc echipei extraordinare care a făcut posibil acest film și vreau să încep cu virtuoși și muzicieni de la Taraful Rutenilor și Carmen Ghindriș. Ne mulțumim foarte mult că s-au implicat și ne-au ajutat să facem o nuntă frumoasă. Și vreau să mulțumesc actorilor, o parte din ei sunt aici. Vreau să iau de la dreapta la stânga, Cătălin Herlo. Adrian Cucu. Bogdan Bogdădulescu. Elena Ivanca. Diana Buluga. Monica Dichiteni. Alexandra Scoterelu. Bravo! Tunica Bravo. Imediat, mai avem un pic. Și aș vrea să-i las pe fiecare din ei să zică câteva cuvinte. Cătălin. Mircea, mulțumesc. Bună seara. Bună seara. Bună! Ce să mai zic? Am dat la Vă mulțumesc. Mulțumim că ați venit. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, să dați din gură în gură. Știți cum zic? Să spuneți asta și să vă chemați prietenii, familiile și nepoții la film. Mulțumesc îi mulțumesc lui Cucu, mulțumesc în general echipei și dumneavoastră că ați venit la film. Să știți că numai Mircea e un pic ocalar și un pic zgârcit și un pic în față. Noi ceilalți nu. Nu suntem așa, mulțumesc. Eu v-am zis ce am avut de zis, cel mai mult mă bucur că am văzut copii în sală. V-a plăcut filmul? Veniți și cu grădinița? Și o să faceți nuntă când o să fiți mari? Tu nu ești foarte hotărât, dar fetița e. Tu faci nuntă? Da. Și băiețelul face nuntă? Tu n-ai habar, dar spun eu că o să vină una mică hotărâtă și o să te ia de bărbat. Nuntă fericită! Mulțumim! Copii, mă așteptăm la apă la moartea în vacanță! De ce-i sperii, mă? Și ești o hoină. Mulțumim, Iisus! Vă doresc să fiți și dumneavoastră fericiți cum sunt eu în această seară. Păi câte mame au șansa să-și însoare copiii într-o așa regie? Așa-i. Extraordinar. Unul s-a însurat, am onoare excepțională, soacra mea, deci sunt pe mâini bune. Unul dintre băieți, al doilea băiat e în sală și al treilea m-a sunat că nu știe să facă tema la matematică. Vă doresc numai bine. Bună seara, mulțumim frumos. Eu vreau să vă zic un secret din culise și secretul sună cam așa.
Cristi și Mircea fac ei ceva magie acolo pe care o fac foarte bine și reușesc să strângă de fiecare dată în jurul lor oameni care să lucreze cu drag și cu candoare și cu foarte multă umanitate. Așa că cu ce plec eu ca actriță și ca om din acest proiect e dragostea asta care există pentru meserie în proiectele lui. Bună seara! Sunt mai tânără, n-ascultă de mine, o făcut ce-o vrut, s-o însurat cu cine o vrut, trebuie să râd. Seamă, văd și iezoitii care vreți să vă însurați, să le placă și la mamele voastre. Eu mă bucur, tânără cum îs, că mă luați sub aripa lor. Că poate că, nu știu, eram acolo la doctorul Lutu, dar așa, iată, am înflorit, am venit la București, mă bucur de dumneavoastră, hai să zic de mine. Da! Așa. Vă iau în parte pe fiecare, vă îmbrățișez, vă pup, nu vă vedeți. Sper din suflet că v-ați simțit bine și că v-a plăcut filmul și era o zicală cu vorba lungă și cu sărăcia ceva. Așa că cel mai bine trec la momentul cel mai așteptat de o fată la o nuntă, buchetul. Oh! Tati, arăți ce-ți face? Hopa, hopa! Îl vreau că vreau să fac nuntă, pe bani, fără bani. Ia, Bravo! Bine, Nașu! Ultimite momentul ăsta, că la lună pe bani, să fie un clasic atunci pentru vreau să știți că am lucrat peste 300 de oameni la filmul ăsta, nu îi tot pe scenă aici, vreau să le mulțumesc, într-adevăr am noroc, dacă mă un pic băieți liniște, că vreau să fac aici. Dacă am ocazia de că atrag oameni faini lângă mine, vreau să le mulțumesc celor de la Cinema City că ne-au găzduit, ne-au suportat aici și la anul, dacă aveți chef să râdeți, vă așteptăm la noaptea vacanță. Sunt cu sexy Pavel Barto. Oi, ca la Ardeal. Da. Ce faci? Uite, am venit la film, am venit să-mi susțin prietenii, pe Mircea Bravo și ai lui și mă bucur că le-a ieșit un film, o comedie sănătoasă. Ți-a plăcut? Da, am râs o oră jumătate, mi-am reamintit cum a fost la nunta mea, mi-am reamintit cum au fost la alte nunți, așa că știi cum e. Mi-am amintit de primul meu scurtmetraj de Romanian Tradition, că și eu am făcut tot despre o întâmplare la o nuntă la care eu am participat și știu ce s-a întâmplat. Și cu Ramon, tot cu nuntă? La Ramon să vedem dacă va rămâne cu nuntă. Da? S-a finalizat cu, adică iubirea cumva s-a încununat, dar să vedem cum va continua, pentru că acum ne gândim și la o continuare la Ramon și atunci vom vedea cum va fi, dar toate la timpul lor. Am văzut că te-ai văzut și cu bunica. Da, cu ea am o relație specială. Am o relație specială. Chiar când o văd pe ea, mi-amintește de bunica. Și mi-e dor de țară, mi-e dor de copilăriile la țară, de vacanțele la țară, mi-e dor de copilărie când o văd pe ea. Ce îți place cel mai mult la o nuntă când te duci? Și ce îți displace? În general. Nu-mi place niciodată nu mi-au plăcut începuturile de nuntă. Alea de cununia civilă, de cununia religioasă, cu biserică, nu știu ce, atâta, domnule, totul să fie frumos. Domnule, mă place direct la restaurant, când lumea la petrecere se distrează, deci îmi place distracția. Okay. Alexandra, da. Ce mă bucur să ne revedem. Anul trecut erai la petrecerea de lansare, ne-am salutat acolo și ți-am zis eu felicitări pentru un sketch de l-ai făcut și tu mi-ai zis așteaptă să vezi anul viitor. Uite ce frumos! Ai fost minunată, sincer, mi-a plăcut foarte mult. Vreau să știu cum a fost pentru tine experiența filmărilor. A fost
în momentul ăsta sunt copleșită, total. Cred. A fost un cumul de toate emoțiile posibile. Eu necunoscându-i înainte pe băieți, fiind primul film de lungmetraj, am ajuns pur și simplu în familia lor, în echipa lor și m-au primit cu atâta căldură și fără... Nu știu, sunt foarte cu picioarele pe pământ ei și sunt foarte profesioniști și foarte călduroși și nu ai cum să nu iubești să lucrezi cu ei și asta se vede. Exact. De asta produsul ăsta, s-a făcut pielea de găină, de asta produsul ăsta e așa. De asta filmul ăsta te face să zâmbești, să simți bine pentru că ei sunt așa. Exact. Și sincer îți spun, la un moment dat mi-au dat și lacrimile, că a fost așa un moment, știi, ăsta în care îți mărturisește el ție ce și cum și toată lumea, când am văzut că au pus în plic acolo pentru, dar nu mai spunem, gata, să vină lumea să vadă. We don't spoil it. Spune-mi, ce proiecte mai ai tu în perioada asta sau în perioada următoare? Ce planuri mai ai așa pentru... În momentul de față, eu colaborez cu Ionuț Rusu, tot filmă de un an de zile. Ne-am cunoscut chiar la filmările acestui film, dar nu de pe bani. De acolo s-a legat încă o colaborare frumoasă, super. Da. Și aștept să vedem ce proiecte o să mai vină în viitorul apropiat. Încă nu am nimic în plan, am așteptat să terminăm cu filmul, cu turneul, că o să fim plecați o lună de zile și apoi o să văd ce se întâmplă. Prin ce oraș urmează să mergeți acum? Peste tot, dar unde nu mergem. Ok, super. Fain. Ce să zic, baftă multă. Mulțumesc și să ne revedem cu mine și la alte producții. Ne vedem la anul, la Moartea în Vacanță. Nu o să fiu acolo pe ecran, dar o să fiu acolo în sală. Ai mai avea totuși o întrebare. Sigur. Ce sfat ai pentru viitoarele miresici? Din ce ai învățat aici? Știu că n-a fost o nuntă reală, dar au fost multe pregătiri. Au fost foarte multe pregătiri, chiar dacă nu m-am ocupat eu personal de organizare, am văzut ce înseamnă organizarea, pentru că nunțile au fost chiar organizate pe bune. Da, da. Sfatul ar fi să nu implicați bunică, pisică, familie în decizii, doar cu soțul, cu partenerul, cu partenera, cu voi doi, luați deciziile, stabiliți și așa o să fie cel mai ușor și cel mai bine. Perfect. Mulțumim. Mulțumesc și eu mult. Bună seara, Cristi! Ce bucurie să ne revedem! Vreau să-ți spun că se vede evoluția. I-am spus și lui Mircea, în privința actoriei a crescut enorm, iar în privința regiei și a modului în care a curs filmul, deci e cu totul și cu totul altceva față de anul trecut. Ne bucurăm că s-a văzut asta. Și noi simțim chestia asta și noi simțim că e un film mai bun. Și exact cu tot ce am făcut în viață a fost să ne apucăm de lucruri și să devenim mai buni pe măsură ce le facem. Și asta am aplicat și la film și vrem în continuare să facem filme tot mai bune. Care sunt așa principalele lecții pe care le-ați învățat la filmul ăsta? Principala lecție și cea mai importantă, când ai o echipă bună și cu energie bună, este lucru bun. E mai important să fie oamenii oameni decât să fie buni profesioniști, dar să fie cu atitudine proastă. Deci, din punctul meu de vedere, capitalul uman care lucrează la un lucru, dacă e cu bună energie, lucrul acela iese bine și energia respectivă se transmite în lucru, în film, cum ar veni la noi. Și oamenii îl vor simți, la fel de bine cum s-a simțit atunci când s-a filmat. Și cred că asta e principala lecție. Principala lecție e să te bucuri când faci, că atunci se vor bucura și oamenii când vor vedea. Chiar pot să spun că s-a transmis. Cât timp au durat filmările? 24 de zile au durat filmările și în rest, postproducție vreo 6 luni, preproducție vreo 2 luni. Cum i-ați ales pe Carmen Kindri și Tarafu Rutenilor? Ne doream foarte mult să fie o piesă de referință pentru nunțile române și cam de departe cred că e de departe cea mai ascultată melodie la nunț. Cred că da. În ultimii 3 ani. Și cântată de toți artiștii, de cover-uri, de trupe. Exact. Și atunci cumva alegerea a fost simplă. Super. Și pentru anul viitor la ce să ne așteptăm? La o comedie cu aventură, un road trip românesc, filmat în Grecia, Bulgaria și România și un umor mult mai general, pentru că avem pe Mircea din Transilvania, Costel din Moldova, Maria Popovici din Sud, unim totul într-o comedie românească. Oi. Mulțumesc frumos! Mulțumim! Ionuț, ne revedem! Ne revedem, sper de cât mai multe ori. Așa, ne revedem și la anul, ca să știu, din start. Nu la filmul lui Mircea, la ăsta pe care l-ați văzut, dar sper că la altele, da. Ok, cu siguranță, o să mai venim. Cum a fost rolul de data asta și toată experiența de filmare față de anul trecut? Sau de acum 2 ani, că... Da.
Rolul ăsta a fost unul pe care mi-l doream de mult. Îmi doream ceva mai pe zona asta negativ-ish, villain, doar că în comedie. Și mi-a plăcut, adică e provocator să faci ceva, să joci un rol de ăsta de lingău, sneaky, nenorocit. E o provocare față de un rol pozitiv, știi, unde lumea te apreciază. Eu aici chiar sper că dacă am jucat bine, oamenii să mă și urască un pic. Chiar sper să fiu, nu, dracu de nenorocit, așa era de fapt. Și de asta cred că, da, cred că a fost unul din rolurile care mi-au dat de furcă, să zic așa, dar m-au și încântat sufletește. Ce-ți place în general cel mai mult la anunț când mergi și ce detești? Îmi place la anunț când nu sunt chemat și detest divorțurile de după. Detest să țină un an, nu, m-am dus, am dat niște bani. Am investit în familia ta. Investiți tu, gata, asta e, pe un an am băgat bani, adică vreau să fie o investiție mai de durată, ca la cripto. Da. Îi ții 15 ani și să... Da, că mereu se prăbușește piața. Deci asta aș aprecia. Am înțeles. Cu dansul cum mai stai? Că anul trecut striga bunica în sală după tine: Ionuț, să înveți să dansezi până la anul, și văd că și în film aici tot două picioare de lemn, ți-a zis? N-am avut timp să mă pregătesc, din păcate, îmi pare rău, tante Ionuța, dar promit că în vreo 10 ani o să dansăm. La nunta lui? La nunta mea, da. O să dansăm și o să fiți acolo, ca nașă, ca ceva, o să vă pun la cheltuială. Doamne ajută! Și ca request așa personal, dacă să zicem că, de fapt, fii atent, mi se pare că un invitat foarte special a lipsit de la nunta asta și chiar ar fi trebuit să fie prezent, pentru că e o nuntă pe bani și eu zic că e nunta anului în România. Domnul președinte Claus Iohannis ar fi trebuit să fie prezent. Ești de acord cu mine? De acord, numai că stau și eu destul de prost acum cu finanțele. Serios? Da. Și prefer să bag banii în România. Astfel de lucruri. Am înțeles. Dar ar fi mișto. Și Ciolacu și Iohannis. Ar fi fost mișto. Asta că invităm la nunta noastră, ce zici? Nu știu, dacă vin, eu adresez Nunțile noastre, să nu se înțeleagă. Eu le adresez invitația amândouă. Așa, și eu la fel. Să vină că au bani. Fiecare ca și caval, da. Exact. Mersi frumos. Mulțumesc și eu foarte mult. Mulțumesc. Mersi. Sunt alături și de Horațiu în seara asta, băiatul care montează în timp real filmul. Povestește-mi un pic despre tot ce se întâmplă acolo. Care e procedura? Păi, de obicei, la unele filme la care regizorul decide că vrea să vadă și ce se filmează pe set, adică în timp real, cum ai spus și tu, se aduce un editor care asta face, practic, DIT-ul, adică cel care se ocupă cu copierea cadrelor, îi transferă datele editorului și acesta se ocupă de montaj. Și chestia asta se face pentru a vedea dacă există continuitate, dacă, cum am avut noi scene complexe cu mulți oameni, dacă fiecare om e la locul lui în scenele cu nunta și așa mai departe. Se pup pe toate cadrele de legătură. Exact, da. Și mai apoi ori continuă același editor filmul până la final, ori se dă la editorul principal. Eu, de exemplu, am fost asistent de editor la Nuntă pe Bani. Ok, știu că tu faci parte și din echipa lui Mircea, de zi cu zi. Da. Cum e să lucrezi cu el? Super fain. E o echipă de vis, pot să zic. Mircea adună în jurul lui numai oameni cu suflet mare și le și mulțumesc pe această cale că m-a luat la ei în echipă și vă așteptăm la următoarele noastre filme. Și toate sketch-urile sunt foarte faine. Da. Așa că, ce să zic, baftă multă, felicitări pentru tot ce faci. Mulțumesc. Și să ne revedem cu bine. Mulțumesc. Mersi.